Bună ziua! Astăzi pregătim pâine de casă cu 3 feluri de făină. Avem nevoie de 400 ml de apă, peste care punem o linguriță de zahăr, 7 grame de drojdie uscată sau 20 de grame de drojdie proaspătă, amestecăm drojdia cu zahărul și o lăsăm puțin să fermenteze. Aici am 200 de grame de făină albă, peste care pun o linguriță cu vârf de sare. Amestec. Aici am făină neagră. Și făină de secare, câte 250. În total 700 de grame de făină. Poate fi făcută și numai cu făină albă. Această pâine o vom face sub formă de chifle. Este mai gustoasă și mai sănătoasă. Apoi punem și apa cu drojdia și cu zahărul. Apa să fie călduță. Vom mai folosi și 50 de ml de ulei de măsline, pe care îl punem la urmă, după ce intră bine făina în aluat. Aluatul de pâine se face mai gros. Nu facem un aluat moale, îl facem potrivit. La 700 de grame de făină, 400 de ml de apă este suficient. Acum punem câte puțin și ulei și frământăm. Am frământat puțin, 5 minute, s-a curățat și mâna și castronul, așa trebuie să fie. Așa este consistența. Acum îl lăsăm să dospească o oră într-un loc călduț acoperit. A trecut o oră, aluatul a dospit frumos. Acum îl vom modela. Îl împărțim în 12 bucăți. Prima dată în 2 și apoi fiecare bucată iarăși în 2 și apoi în 3. Dacă vreți să le cântăriți, le cântăriți. Eu le las așa. Adunăm așa. Și formăm chifla. Le vom face într-o tavă de aragaz să se coacă ușor. Adunăm așa și strângem o piluță cât mai bine, să nu se lățească chifla, să stea mai înăltuță. Le așezăm într-o tavă cu hârtie de copt, lăsăm loc între ele pentru că vor crește
Nu este nimic greșit să le facem doar cu făină albă, atât că la făina integrală, la făina neagră, fibrele sunt foarte bune pentru organism. Am modelat toate chiflele, toate pâinicile noastre micuțe. Acum le lăsăm din nou la dospit la tavă. Le crestăm puțin. Le acoperim și le lăsăm din nou la dospit o jumătate de oră. După jumătate de oră au dospit pâinicile și la tavă. Acum le dăm cu puțină apă, apă rece. Dăm așa pe fiecare. Le dăm cu apă rece ca să se lipească macul și să avem o crustă crocantă după coacere. Mac susan ce avem, eu voi pune susan, alb și negru. Și le băgăm la copt, la temperatură mărișoară, 200-220 de grade, pentru 20 de minute, 15 minute, în funcție de cum se rumenesc și în funcție de cuptorul fiecăruia. Căldura deschisă sus și jos, lăsăm la copt. S-au copt chiflele, modelând pâinea în acest mod, se coc foarte ușor, într-un sfert de oră s-au copt. Acum punem puțină apă, la fel apă rece, și le acoperim și le lăsăm să se răcească cu un prosop acoperit. Le așezăm într-un coșuleț și avem pâine de casă, sub formă de chifle, pot fi și tăiate și făcute sandwich sau pur și simplu o pâine de casă gustoasă și sănătoasă. Încercați această rețetă, se coace foarte ușor. Poftă bună!